Takuan este un murat japonez din Ridiki Daikon, care trece printr-un proces de fermentație, capătând o aromă dulce acrișoară și o nuanță galbenă caracteristică. Este foarte popular în Japonia, fiind servit ca garnitură la mese, în cuțile bento sau ca umplutură pentru nigiri și sushi rolls, cum ar fi futomaki. Takuan poate fi servit în mai multe moduri, ca garnitură la preparatele japoneze, în roluri de sushi, cum ar fi futomaki, în preparate coreene, cum ar fi kimbap, unde este numit danmuji, ca aperitivi alături de sake. Ridiki. Tăiați în jumătate, tăiați din nou în jumătate, lăsați rezervat 250 de ml de sake sau vodka. Ai grijă să nu ia foc. 200 de grame de zahăr și 7 linguri de sare. Se lăsa să fiarbă 2 minute. Lăsați să se răcească. Se lasă la frigider 12 ore și apoi se întoarce ridiki. Dați ridiki deoparte și puneți-o la frigider pentru încă 12 ore. Scoateți din sos. Se pune bulionul la fierte. Adăugați 7 linguri de zahăr, colorant alimentar galben, se fierbe 2 minute, lăsați să se răcească. Se adaugă la ridiki. Se lasă 2 zile la frigider.